Fac un big box. Bine, Un mega box. stați. Bine ați revenit la un nou episod. Stați un pic că deschide, nu i-a picat nimic. Eu deschid 16 bănuți. Și ce deschid? Asta. Nu mă evita. Stai un pic măcar. Ca să ne jucăm boss fight. Stați un pic așa. E pe normal acum. Să fac și o misiune. Cum vedem, avem rang foarte mare. Atât de puțin ai tu rang pe nani. 14. Nici eu cred că n-am mult, am 15. Da. Bine, haide să... Cei mai proști. Ba nu. Cei mai proști, cei mai buni. Mamă, că și el îi dă... Trebuie să vină aproape de el ca să dea. Și de ăștia. Bine că ăsta e ușor de face în albă. Că e normal. Da. Mai sunt eu cu aia. Că tu muriși. Am și puțină viață. Shelly se duce ca proastă acolo. Eu că am fugă așa. Du-te un pic aproape de el. Că mă sparez în 5, 4, 3. Hai mă, du-te. Nu. Te las singur. Hai de capul tău. Sasha e nu. Tu ești nob. Da, tu muriși de 2 ori. Să ziceți în coment că voi nu ziceți. De asta începă tot, în fine. Fix începătoare Sasha are 9000 sau cât are de trofee. 10. Bă, la YouTube. Eu cred că am 10-8 abonați. Să vă abonați. Eu am un abonat și nu se abonează nimeni. Să vă abonați, vă rog mult la mine. Și la 20 de abonați o să fac un live. Și o să ne jucăm, o să vă dau idul meu să vă jucați cu mine Brawl Stars. Da, și eu la 10. Sau cred că la 5. Că oricum nu se abonează nimeni, da. Mai zis să ia stau încă o dată. Ok? Ok, hai că nu mai ce să zic. O să revin după ce o să bat boss-ul, că o să pierd Și din eu timp. o să revin când o să pierd, Și- când o să bat joc. Când o să deschid un mega box-ul. Ba, pentru pauză. Gata, am câștigat. Și a pus 140. Și ce o să facem? 20. Of. Haide, Rareș. Așa. Stați un pic. 100 am făcut. Stați un pic. Gata, am revenit. Haideți să mai ne băgăm la meci încă o dată. O să pun pauză până o să mai dăm damage. Gata. Bine, le-am dat niște damage. Mai pun pauză ca să-i dăm damage, că așa mi se consumă clipul, da? Hai că mai dau o pauză. Sasha. Uite. Bune! Nu se crede. Hai că mai pun eu niște pauză. Gata, i-am mai dat niște damage. Cred că nu. Stai să mă spanez. Gata. I-am mai dat niște damage și mai... Gata. Respawnat. Cum vedeți, am dat foarte mult damage. Ne-am străduit, cred că 10 minute. Haide să... Hai că nu închid. Bă! Da. Uite. Nu!
Hai mă, că mai rămân eu după aia. 2 viațe și nu am mai putut. Hai, 3, 2, 1. Bine. Pa, bine, hai că mă întâlnesc cu voi. Acum mă Apoi întâlnesc sper. cu voi. Bă, stai să-mi iau 20 de rapid, băi. gemuri. Stați, băi, Bine e să-mi iau rău. pe... Că tot misiunea Eu penală. da, e un pic rapidă, nu e foarte rapidă, dar na, o iau pe asta pentru că Bine, coei. pentru că na, e mai rapidă un pic. Și e pe expert acum. Bă, dar tot picioarele. Dă-i. Ok, o să revin când o să... Îi dă mai mult damage. Când o să-i dăm mai mult de mici. A murit după cum se vede, dar am mai avansat. Hai că o să pun pauză ca să nu vă plictisiți. Hai că nu mai fac cu aceasta de prost. Hai că pun pauză. Am pierdut. O să ne jucăm singur pentru că eu nu vreau duo, că n-am misiune. Și mă joc fotbal. O să pun pauză până o să avem un Da, gol. parte goliu. Ok, o să dau parte. Ne-au dat gol. Of, Tu vorbești singur acum? nu. Vorbesc cu băieți. Da, parte goliu. Dar tu crezi că o să nu mai băieți? Da, mă, dar de ce să se uite fete? Eu nu știu. Eu bă, zici că la Mădălin nu se uită. Ce Mădălin? Nu știi pe Mădălin de joacă Brawl Stars. Ba da. Deci el e youtuber mai mare. Știu cine se uită la mine. Păi decât eu mă uit la tine, că ai un abonat, care sunt eu. Da. Da, parte goliu. Ca nimeni nu se abonează. N-am fi. La mine sunt 8 abonați, la mine se uită într-una. Sunt amețiți. Dă locul la că se uită la mine, bă. Uitați ce vă spune el. Da, mă, ceagă glume și eu nu știți de glume. Închid. Bă, eu joc bine până acum, dar nu muri decât o echipă! Da. Și că Hai băieților, finala. Finala mapii. aia să las iară. Adică Finala. Da, să las iară. Oh! Da. Am pornit al meriș pentru că am pierdut. Și eu mă enervez când pierd. Bine. Frate, Aici, cred că e gol. Nu e. mă uita și... Bă, eu vreau să vă spun ceva. Să nu uitați să dați like, subscribe și cam atât. Eu nu zic, dacă nu vreți, nu vreți. Dacă vrei, vrei. Dacă nu vrei, nu vrei. Decizia voastră, ce după mine. Bine, pa. Ne vedem data viitoare. Mai postez peste? Aia nu contează. Ne vedem data viitoare. Pa!